Bună seara, dragi români, prahoveni, ploieșteni! Vinerea aceasta a avut loc o conferință de presă organizată de Aur Axinia, că Prahova nu mai este de mult Aur Prahova, este Aur Axinia, așa, în care s-au prezentat tot felul de chestii. Eu le-aș numi prostii, dar hai să le spunem chestii, da? În seara asta este foarte lung materialul, deci aproape o oră. Sunt foarte multe de spus privitor la deciziile lui Axinia. O să le luăm pe rând, așa. Astăzi vorbim despre una din ele și urmează în zilele următoare să vorbim și despre celelalte decizii. Așa. Prin urmare, pentru cei care deja ați vizionat conferința lor de presă și știți despre ce este vorba, știți că a avut mai multe subiecte de prezentat, printre care și din părerea lor, viitorul viceprimar al Ploieștiului, în persoana lui Sorin Dan, alesul lui Axinia. Își alege niște oameni Axinia, unul și unul, după chipul și asemănarea lui. Așa, deci ne vom referi în seara asta la acest subiect din cele pe care le-au discutat la conferința respectivă. Oricum, domnul Alexandru Săraru a fost principala temă. Da? Și hai să ascultăm, să procedem. Să ascultăm ce aberații au spus cei doi, Axinia, respectiv Dan Sorin. Le protejei. Bun. Sper să se audă. Până la întrebări, aș vrea, dacă se poate, să abordez a doua temă din cele trei, și anume situația viceprimarului Alexandru Săraru. Având în vedere spectacolul de sunet și lumini făcut de domnul Mihai Purițeanu, m-a fost nevoit Spectacolul de sunet și lumini însemnând bălăcăreala din presă, făcută aiurea în tramvai, în plan cu Axinia, bineînțeles, că l-au atacat pe două căi. Odată pe postul din primărie, funcția din primărie, și odată pe funcția din Aur. Să continuăm. În ceea ce îl privește pe Alexandru, pe viceprimarul Alexandru Săraru, mă văd nevoit să vin și să clarific situația privind situația de fapt. Decizia procedurii de excludere a viceprimarului Alexandru Săraru a fost luată înainte de prezumtiva de acele acuzații despre prezumtiva folosirea unor fonduri nelegale. Domnul Alexandru Săraru. Bun. Două chestii de menționat aici. Da, știm că înainte a fost luată decizia. Deja eu am făcut un videoclip pe chestia asta sau am scris un mesaj, nu mi-am amintesc care din ele. Decizia a fost luată în renumitul parc municipal, când s-au întâlnit Axinia cu Dumitrescu și cu Polițeanu să planteze semințe de maci și de ură. Acolo s-au luat deciziile, s-au discutat unele și altele și ulterior fiecare a acționat pe calea lui. Axinia în partid și primarul pe partea de administrație a Ploieștiului, respectiv funcția de viceprimar. Da? Deci, domnule Axinia, cine știe, cunoaște. Da? Nu avea absolut niciun motiv să-l dea afară din partid, mai ales având în vedere câte a făcut Alexandru Săraru pentru el. Da? Și să ridice pe el. Nu mai spunem că l-a ridicat și pe Sorin Dan, l-a ridicat și pe Dumitrescu și pe mulți alții care acum i-au întors spatele. Da? Bun.
Iar privitor la acuzațiile făcute de domnul Polițeanu, în primul rând a fost făcut ceva ilegal, da? A dat în vileag niște documente și niște informații pe care nu avea dreptul să le dea publicității. În al doilea rând a spus că ar fi plătit primăria, că a fost blocat contul primăriei din cauza lui. Aberații. Da? Deci contul primăriei a fost blocat din cauza, contul BCR al primăriei a fost blocat din cauza datoriilor pe care le avea la RASP. Nici de cum și datorii de milioane de euro. Da? Nici de cum 20.000 de lei pe care îi avea Alexandru Săraru. Da? Și pe care îi pusese poprire pe salariu. Deci ăsta a fost motivul motivul folosit odată ca să scape de el, pentru că este incomod, este prea corect și pentru Axinia și pentru Polițeanu. Nu pot ei să-și facă mendrele ca lumea și mișcările. Precum vedeți, deja a făcut una cu băiatul lui Gușă. Toată Prahova știe cine-i Gușă, da? Cosmin Gușă. Așa. Și a doua oară, deci ca să scape de el din primărie, că este incomod, și a doua oară că nu avea cum să distragă atenția domnul Polițeanu de la adevăratele probleme și datorii. Da? Și și-a găsit această scăpare, acest văl pe care să-l pună pe ochii ploieștenilor, da? Să transfere greutatea prostiilor pe care le-a făcut el asupra unui nimic. Da? Că practic este o problemă personală despre ce vorbim noi acum. Da? Și scandalul creat a fost creat cu o problemă personală a domnului Săraru. Da? Cred că 90% din populația țării are datorii, deci știm ce înseamnă să ai datorii, fie la bănci, fie, nu știu, la prieteni, în fine. Da? O parte dintre aceste datorii le-a făcut și din cauza lui Axinia, care nu și-a plătit în anul alegerilor, nu a plătit sediu așa cum ar fi trebuit, suma pentru sediul AUR, ca și singur parlamentar de AUR de Prahova și având sumă forfetară în valoare de 35.000 de lei, da? El nu a plătit sediu. Da? Și atunci a plătit Alexandru Săraru. Deci banii pe care i-a făcut datorie Săraru sunt și din cauza lui Axinia. Ajutorul dat altora, acele persoane cărora le-a dat ajutor s-au întors acum contra lui. Da? Asta e recunoștința românului. Și Marele AUR, cu ce să laudă? Marele partid corect AUR, cu genul ăsta de jeguri de suflete. Da? Bun. Deci ne-am lămurit. Acuzele aduse nu au fost fondate, acuzele aduse de Polițeanu. Se folosește atât el cât și Axinia de niște porcării, de niște mizerii, doar ca să dea într-un om pe care nu îl pot avea la mână. Că așa să facem politică. Trebuie să aibă cu ceva la mână. Dacă nu te are la mână, ești incomod, nu ai ce să cauți într-o funcție. Să continuăm. Vedem ce mai aberează. Prin acțiunile sale s-a plasat în afara partidului. S-a plasat în afara partidului. În ce sens? Niciodată n-a explicat. Întotdeauna. Deci el, de când îl știu, din 2021, de când îl știu, el așa face. Cutărelul a plecat deoarece s-a plasat în afara partidului. Deoarece nu a făcut conform partidului. Dar niciodată n-a zis ce anume. Bagă placa asta cu s-a plasat în afara partidului, de fapt s-a plasat în afara orgoliului lui, al lui Axinia, da? Nu s-a plăconit în fața lui Axinia, cum face Sorin Dan, cum face Dumitrescu, cum face Măruntu. Bine, Măruntu face când are ceva de câștigat. În rest,
îi impune un om și altul, lui Axinia. Și Axinia e de bun. Deci asta înseamnă, dacă partidul înseamnă orgoliul lui Axinia, da, s-a plasat în afara lui și nu numai el, s-au plasat mai mulți în afara orgoliului lui Axinia. Dacă asta a ajuns să însemne aur, orgolul lui Axinia, păi să mă ierte Dumnezeu, dar la ce mai stați ăștia care sunteți în aur? La ce mai stați în partid? N-aveți pe cine în fața cui să vă proponiți? N-aveți cui să dați bani de cotizație? Când ați fost ultima dată chemați la o ședință Aur Ploiești? Când vi s-a cerut ultima dată părerea? În ceea ce privește acțiunile Aur Ploiești. Când ați făcut ultima dată o acțiune Aur Ploiești? Așa, trecem mai departe. Noi am anunțat înainte de aceste acuzații că domnul Alexandru Sărare a intrat în procedură de excludere. Bineînțeles că acuzațiile ulterioare nu au făcut decât să întărească că decizia noastră de... Da, bla bla. A intrat în procedură de excludere nestatutară. Din nou. Procedura mea de excludere a fost nestatutară. Procedura lui Alexandru Săraru de excludere este nestatutară. Tot ce face Axinia este nestatutar. Inclusiv faptul că el e președinte Aur Prahova este nestatutar, pentru că s-a autoimpus. Da? Și BCJ-ul pe care l-a impus, adică oamenii lui, că zice mai încolo în această declarație, zice că au votat în unanimitate. Păi au votat în unanimitate pentru că 90% sunt oamenii tăi și ceilalți 10 s-au gândit să nu devină ținta ta. Da, au votat în unanimitate. Nu de corectitudinea motivelor. Excludere din partid, pe care am recomandat-o mai departe către București. Alexandru Săraru, ca să înțelegeți la ce mă refer, Alexandru Săraru face parte din CNC, din Consiliul Național de Conducere al Partidului Aur și nu au dreptul cei de la Prahova, mai ales că nu este membru Aur Prahova, nu au dreptul cei de la Prahova să îl excludă pe el și să îl judece pe el. Dacă se fac lucrurile conform statutului, trebuie să-l judece cei de la CNC, de la București. Da? Deci cele două ședințe sunt tot cu procese verbale nule. Ca să nu mai spunem faptul că a cerut să îi se dea motivele excluderii și nu i s-au dat niciodată. La fel cum și eu am cerut să mi se trimită adeziunea mea și nu mi s-a dat niciodată. Da? Deci ăsta este Partidul Aur. Adevărul din spatele cortinei. Foarte bună. În momentul de față se discută de către forurile superioare ale partidului și sper în cel mai scurt timp să se ia o decizie. În ceea ce privește înlocuirea lui Alexandru Săraru, forurile superioare ale partidului ar trebui să gândească foarte bine, pentru că începe să pierdeți electorat tocmai pe porcăriile astea pe care le faceți și că dați puterea unor oameni care nu sunt capabili să fie lideri. Ei nu vor decât să fie șefi, ca la armată, ca la SRI. Trebuie să fie ei șefii și ceilalți, indiferent că fac voluntariat, trebuie să se supună la ceea ce vor ei. Da? Deci forurile superioare ale partidului să se gândească bine la ce decid acum și la ce precedente creează. Și membrii partidului, membrii Aur Prahova, ar trebui să gândească bine și membrii Aur Ploiești ar trebui să gândească bine la ceea ce fac. Pentru că Aur pe care l-ați cunoscut voi, cei care ați fost în Aur în 2021, 22, 20 și 23. Da? Aur care a fost atunci nu mai există. Nu mai există Aur Ploiești, nu mai există Aur Prahova, există Aur Axinia. Axinia taie și spânzură pe peste tot, nimeni nu face nimic, n-are voie să facă nimic fără aprobarea lui și dacă te duci la WC trebuie să îi cer voie lui Axinia. Ceea ce nu este normal. Nu mai este un partid democratic, este o dictatură în Aur. Trecem mai departe. Să spun că am discutat deschis cu primarul municipiului Ploiești, Mihai Polițeanu, cu președintele PSD și cu
Adică te-ai întâlnit cu primarul Polițeanu și în loc să-ți aperi proprii tăi oameni în aur, ai negociat cu Polițeanu să îi dai la o parte pe oamenii din aur, pe singurii viceprimari care ei erau în aur Prahova, respectiv Ștarc și Alexandru Săraru. Tu te-ai vorbit cu alții de la alte partide să-i dai la o parte pe cei pe viceprimarii aur. Înțeleaptă decizie, n-am ce zice. Nu știu dacă am mai văzut așa ceva la un partid. Să își dea la o parte proprii viceprimari. Să-și dea la o parte din funcție. În fine, dacă atâta poate omul, atâta poate. Reprezentanții ai PNL. Și mesajul meu a fost foarte simplu. Putem oricând să facem ședința de înlocuire a lui Alexandru Săraru, câtă vreme se respectă înțelegerea inițială. Înțelegerea inițială a fost ca Alexandru Săraru să fie pus viceprimar la Ploiești. Înțelegeți? Deci cel care nu-și respectă înțelegerea inițială sunteți chiar dumneavoastră, domnule Axinia. Înțelegerea inițială nu a fost să-l puneți pe Dan Sorin, ci Alexandru Săraru. Pe el, cei de la PSD și PNL au votat cu Alexandru Săraru să fie pus. Și aveau motivele lor. Au văzut ce poate Alexandru Săraru și ce fel de om este, pentru că el a umblat în 2023-2024 în tot județul și prin natura funcției pe care o avea de președinte al AUR Prahova, a fost nevoit să relaționeze cu toată lumea. Da? Și au văzut caracterul omului și de asta l-au și votat. În schimb, Dan Sorin până acum n-a dovedit decât că este cățelușul dumneavoastră. Postul de viceprimar va reveni AUR. Cred că domnul Polițean trebuie să dea dovadă. Din patru consilieri pe care AUR îi are, apropo, domnule Gușă, 4 consilieri are AUR în Consiliul Local, să știți. Din cei 4, l-ați ales să-l înlocuiască pe Alexandru Săraru pe cel mai slab pregătit. Da? Și este normal să nu fie de acord nici Polițeanu, să nu fie de acord nici cei de la celelalte partide. Să-l puneți pe cel mai slab. Da? Și pentru ei este foarte clar că acționează după cum îi dictați dumneavoastră, domnule, între ghilimele, Axinia. Așa că, pentru mine, nu e nicio surpriză că nu-l vrea nici Polițeanu, nici... Probabil a văzut că se duce pe acolo cum venea și pe la domnul Săraru pe birou. Află anumite lucruri și ajung la dumneavoastră. Deci, turnător. Perspectiva celor 3 ani pe care mai are de mandat și să realizeze că scorul obținut de formațiunea sa politică în alegeri nu îi permite să aibă și postul de primar și cel de viceprimar. Doar fals. Scorul obținut de formațiunea lui este mai mare decât scorul obținut de AUR. Asta e bla bla politic. Trecem mai departe. este suficient poziția domnului primar. Am fost transparent cu... Asta este suficient poziția de primar. Nu mai poate să-l controleze, nici pe Polițeanu. Deci are nevoie de un om care să-i dea raportul și ce face Polițeanu și să-l țină la curent cu ce se întâmplă în Ploiești și în administrația Ploiești. De asta de asta și vrea să-l dea la o parte pe Alexandru Săraru, că nici Alexandru Săraru nu voia să-i dea raportul și să stea ca spionul lui Polițeanu. Să-i facă vizite toată ziua, bună ziua lui primarului și echipei lui ca să îi dea raportul lui Axinia. Ceea ce Dan Sorin... Așa, trecem mai departe. Cu liderii politici ai celorlalte formațiuni politice și m-am exprimat foarte clar că propunerea noastră de
viceprimar pentru, în cazul înlocuirii domnului Săraru, este domnul Sorin Marius Dan, consilier local, care în decurs de un an sper că a convins pe toată lumea că este un tânăr pregătit. N-a convins pe nimeni. În decurs de un an nu-l știe nimeni. Da? Vă spun eu că nu-l știe nimeni. Poate doar așa, până aur și prin cartier pe la el. Poate. Dar restul nu s-a remarcat cu absolut nimic și n-a convins cu nimic. Harnic și cu siguranță este un upgrade la domnul Săraru. Nu, este un downgrade la domnul Săraru. Adică dați din la câmpuț. Și să mă scuze domnul Săraru, că poate i-am adus o jignire prin chestia asta. În niciun caz nu îi ajunge nici la degetul mic de la picior. Ca să repet expresia. Da? Mă scuzați, domnul Preda. Așa, deci, în niciun caz nu îi ajunge. Și Tonșciuc e mult deasupra lui Sorin Dan. Care ocupă această funcție în acest moment. De aceea doresc să-i dau oportunitate să spună câteva cuvinte. Să vedeți aici așa. Vai, dar deci n-aveți idee cât m-am distrat. Vreau să vă prezint întâi pentru toată lumea. În decursul acestui an de zile, probabil că nu m-am făcut suficient de vizibil pe plan local. El știe. Și noi știm, local. Dar Axinia nu știe. Deci tocmai l-a contrazis pe Axinia în ceea ce a zis. O să continuăm cu filmarea, da, de aici, după care o să ne mutăm pe una mai, între ghilimele, mai specială. Dar cu aceiași doi, în prim plan, care pur și simplu a fost comedie pentru mine. Numele meu este Sorin Marius Dan, am 41 de ani, tată a unui băiețel de numai 3 săptămâni, lucru care mă face bine. Tatăl al unui băiețel de numai 3 săptămâni, da? Rețineți asta. Fericit, familist convins și Se iubitor trăiască de să fie patrie, sănătos. iubitor de orașul Ploiești. M-am implicat în politică acum circa 3 ani de zile, tocmai pentru... Nu, te-ai implicat în politica cu 2 ani de zile, în 2023, vara, da? Atunci ai venit în AUR. Nu știu, poate tu ai fi implicat în alt partid înainte, dar în AUR ai ajuns în 2023, vara. Da? Eram acolo. Deci sunt 2 ani. Pentru că în jurul meu nu găseam oamenii care își doreau cu adevărat schimbarea Ploieștiului. Mon Dieu! Nu știu cum să zic, măi Sorinele, dar în jurul tău, chiar foarte, foarte, foarte aproape de tine, era un om care venise cu 2 ani înainte în AUR și care muncise și care făcuse site-ul, pagina AUR Prahova și AUR Ploiești și care ținea partea de comunicare. Da? Îl cunoști? Îl cunoști? Deci nu știu cum să spun, dar omul acela a fost foarte implicat. Plus alți colegi și subsemnata. Ca să nu mai zicem de domnul Săraru, care a fost din 2019, este în AUR. Da? Nu ca tine, în vara lui 2023. Știm că în 2024 încep alegerile. Și pentru că a sta în fotoliu și a comenta așa cum românul face de obicei, nu mai era pentru mine. Păi tu erai românul ăla care stătea și comenta. Cât am fost noi până în vara lui 2023, cât am fost noi pe teren, pe ploi, pe vânt, cu îmbrâceli și scuipați în obraz, da? Că oamenii erau, majoritatea erau contra AUR, cât am fost noi pe teren, tu n-ai fost. Da? Tu stăteai în fotoliu și spărgeai semințe. Sau ce făceai tu, nici nu mă interesează. Da? Tu când ai venit în AUR, și Măruntu, și Dumitrescu, și care ați mai venit, și ocupați acum funcții, lumea vă întindea pixul să vă semneze. Pentru că noi, cei dinainte, noi am fost cei care am luptat să ridicăm AUR în Prahova. Nu voi. Voi ați venit la de-a gata. Da?
viitorul copilului meu depindea, în opinia mea, de implicarea mea activă în comunitatea locală. Da, viitorul copilului lui pe care nu-l avea. Că el a zis că de 3 săptămâni are un băiat. Deci nici măcar n-avea un copil pe vremea aia când s-a implicat el. Ca să zică, să vorbească de viitorul copilului lui. Ca experiență profesională, de 18 ani Așa, bla bla, aici Vezi în spune corporații? de experiența lui profesională, puteți să căutați singur. Așa, și acum o să mă mut pe ce v-am spus. Continuăm, deci păi aceea și de evident, doar că este în alt loc. Da? Și foarte bine, foarte frumos decupat. Așa, și de asta vreau să vă arăt partea respectivă. Așa. aceste Da? Și chiar să urmăriți. Deci este pe Info Prahova. Cine vrea să... Da? Au făcut și a fost foarte bine filmat. Da? Nu știu cum să țin să... Știai că chiar de... toată această experiență pe care am acumulat-o în acești 18 ani de zile, sunt sigur că mă vor ajuta și în această activitate de viceprimar pe care... Fiți atenți acum. uh, Oh! Ce ai făcut, Bobiță? Deci fața lui Axine a făcut toți banii. Și în continuare o să facă toți banii. M-a amuzat. Deci chipurile făcute, mimica feței, grimasele făcute. Și-a dat foc la valiză singur, Sorin, da. sunt sigur că o să desfășor în perioada următoare. Asta a fost un fel de o să faci pe naiba. Mi-ai stricat toate planurile. Voi fi viceprimarul ploieștenilor, voi fi printre ei și modelul meu de politică este politica făcută la firul ierbii. Așa că vă rog să fiți alături de mine și să mă susțineți în acest demers. Mulțumesc! Așa, înainte de întrebarea reporterului, care l-a amuzat și pe Axinia, care la firul ierbii, Sorine? La care fir? Al ierbii, apropo, nu ierbei. Că de când ai ieșit consilier, nu prea te-am văzut la firul ierbei. Mai mult pe acolo, pe la Sajveacu, pe la primărie. Între oameni nu prea te văd. Că ai mai vorbit cu unul, cu altul. Mai mult ai stat la firul ierbii în campanie. Așa că vorbim vânt. Parole. Să continuăm. Viceprimar. Când voi fi viceprimar? Când se va vota în Consiliul. Eu vreau să mă proiectez undeva în viitor într-o poziție de viceprimar, pentru că dacă nu îmi proiectez eu acest lucru, nici nu am posibilitatea să conving pe cineva să aibă Chiar dacă... încredere în mine. Ai avea o discuție cu sine. Bineînțeles, da. Avea o discuție cu sinele lui. Da. Sorinele, ce să zic, mamă? Ești... eu zic să rămâi proiectat acolo. Rămâi proiectat în viitor. Că se pare că ți-e bine acolo. Că în prezent dai din la câmpuț. Deci mergi așa din gafă în gafă. După declarațiile de la Actualitatea Prahoveană, apropo, cine vrea să caute acest videoclip, să-l vadă și să se amuze, este pe Info Prahova, parcă? Este un pic. Da, Info Prahova. Puteți să-l găsiți, să vă delectați. Da, după declarațiile făcute la Actualitatea Prahoveană că PSD și PNL fac și drag, nu știu cum să zic, dar cine te mai alege de la PSD și PNL?
Adică nici măcar nu ți-ai susținut ideea că PSD și PNL, bun, că e vina lor, ei au făcut și au dres. Și dă niște exemple. De ce numai PSD și PNL? Uite, părerea mea, spre exemplu, este că în pandemie USR-ul a făcut niște greșeli majore. Nu PSD-ul și PNL-ul. Bine, nu că n-ar fi toți din același FSN și sistem de SRI. Deci, dar ca partid, mi se pare că USR-ul a fost, care era la guvernare și a făcut niște greșeli majore. Da? Procurare, nu știu câte milioane arde de măști, izolete de care nu mai știe nimeni nimic, vaccinuri de, cred că, nici nu mai știu, de 6 ori mai multe decât populația țării. Deci, făcut niște greșeli după greșeli. Când acuzi o chestie, fii și o și susții cu ceva. Nu doar acuzi. Că ne-am cam săturat de acuze și nesusținute de nimic. Și hai să zic o chestie, că toți sunt la capitolul acuze. Da? Marele partid AUR care ne-a pus să ieșim în stradă contra certificatului verde și vaccinării obligatorii, acum s-a aliat cu PSD și USR pentru o lege contra exprimării libere a medicilor specialiști. Deci un medic specialist nu mai are voie să se exprime liber pe rețele sociale, nici măcar în cabinetul lui sau ei, dacă acea idee pe care o are el ca specialist nu este în conformitate cu comenzile de la guvern, care este plin de nespecialiști. De ăștia, ca tine, ca Pușcașu, ca ăla care era la pot. Da? Ca mulți de la AUR, că sunt multe persoane nespecializate în medicină, inclusiv Axinia. Da? Deci voi veți vota acolo ceva, vă vine o comandă de la UE și o implementați, îi puneți pe medici, îi obligați pe medici, ca să nu-și piardă joburile, îi obligați pe medici, practic, să își otrăvească pacienții în legea respectivă. Pentru că asta faceți. Dacă vă vine comandă să injectați toți oamenii și voi ziceți, gata, lege, să injectează toți oamenii, asta se va întâmpla. Vor fi medici obligați să injecteze și să nu mai aibă dreptul să-și exprime o părere contra. Ce facem, domnul Simion? Trecem dintr-o barcă într-alta? Nu mai există libertatea de care ne ziceați în 2021, pentru care ne-ați scos în stradă? Nu mai există, nu? Gata, a trecut valul, v-ați văzut cu saci în căruță, v-ați aranjat. Ne întoarcem la Dan Sorin. Acesta este Dan Sorin, da? Acuze nefondate, trăiește în lumea lui, practic își care a fost cuvântul? În fine, își imaginează că el va fi, da? Își proiectează, am avut un lapsus, își proiectează că el va fi și va face și va drege. Chestiile astea cu proiectatul îl scoase după în cărți sau după în consilieri, dacă face consiliere, așa, e bine să le ții pentru tine. Adică proiectează-ți pentru tine, dar știi cum se face cu proiecțiile și proiecția asta e ca un bumerang. Dacă proiecția pe care ți-ai făcut-o înseamnă să-i rănești pe alții, o să se întoarcă la tine cu și mai mare lovitură decât i-ai rănit tu pe oamenii respectivi. Da? Așa că ai grijă ce-ți proiectezi, domnule Dan Sorin și domnule Axinia. După
părerea mea și după ce văd eu așa că mișcarea lui Axinia, mie mi se pare că te cam folosește, Sorine. Adică dacă nu îți dă niște sfaturi înainte, vezi, să nu zici aia, să nu zici ailaltă, înainte de interviuri, îmi cam dă cu virgulă. Mi se pare că nu prea te vrea. Joacă teatru. Oricum, eu, din punctul meu de vedere, eu știu că ei joacă teatru. Da? Că e un teatru în aur. Acum știu ce teatru e acolo. Și o să își dea seama fiecare în timp, o să vă dați seama mulți care acum susțineți aur, că de fapt este un teatru. Dacă stați și studiați un pic ce a fost aur până 2020, 2021, 2022, 2023 și ce este acum, comparativ cu ce este acum, o să vedeți că acum că este un teatru și că de fapt e încă un partid al sistemului. Și încearcă să scape, la momentul actual, încearcă să scape de oamenii corecți și care nu sunt ușor coruptibili, ca să poată să continua sistemul, mendrele. Păi cine a adus acțiunea? Pe băiatul lui Gușă. Pe bune? Păi toată Prahova știe cine e Gușă. Și nu numai toată Prahova, toată România știe cine e Cosmin Gușă. Și tu îl promovezi ca mamă, om valoros, că a terminat niște facultăți în străinătate. Eu știu cum să fac facultățile în străinătate. Împingi banul și a avut tătii cu bani. Așa că să fie impresionat cine vrea. Pe mine nu mă impresionează chestiile. Mă impresionează oamenii care știu să fie lideri. Oamenii care știu să fie recunoscători celor care îi ajută, oamenii care știu să gândească singuri, oamenii care au coloană vertebrală, oamenii care au într-adevăr credință, nu se folosesc de credință. Ce ar trebui să fie oamenii care ne impresionează? Nu faptul că e Gușă judoka și că a făcut facultăți pe străinătate. Și a venit în România, s-a înscris în SOS, a scurs în aur. În fine, concluzia o trage fiecare. Sper ca consilierii locali ai celorlalte partide să se gândească bine la ceea ce fac. Și dacă într-adevăr consideră că domnul Alexandru Săraru este vinovat de ceva. Pentru că până acum domnul Polițanu l-a acuzat, dar n-a adus nicio dovadă că ar fi fost implicată primăria sau că ar fi plătit primăria ceva. Au fost doar acuze. Da? Și să se gândească la faptul că dacă vine Tonșciuc, nu o să fie bine deloc pentru ei. Dacă vine Dan Sorin, pentru că dacă vine Tonșciuc, va avea Polițanul și mai mare putere în primărie. Dacă vine Dan Sorin, va avea Axinia putere, pentru că Dan Sorin o să-i dea raportul lui Axinia cu tot ce se întâmplă. Toate deciziile. Așa că trist pentru mine ca ploieșteancă să văd ceea ce se întâmplă acum și că un individ ca Axinia, care are exact comportamentul pe care l-au interlopii județului și mahării județului. Deci un individ ca ăsta, care nici măcar nu e prahovean, calcă peste tot ceea ce au creat prahovenii și ploieșteni și își bate joc. Și îl interesează doar propriul folos, să obțină propriile foloase.
nici de cum pentru Prahova, Ploiești. Nu, important este să își facă el și cu Lulea afacerile. Da. Mână în mână cu ăștia care sunt în funcție acum. Dumitrescu oricum e cățelușul lui, alt cățeluș, da? Dumitrescu Vlad, nici nu vă imaginați cât de lingușitor era pe lângă Alexandru Săraru. Când Dumitrescu Vlad, el a venit cam în toamna lui 2023, în aur, da? Din momentul ăla nu știa cum să-l gudure pe lângă Alexandru Săraru și pe lângă Măcinic. Da? Era tot timpul pe lângă ei, lugu, laga, vai ce bun ești, vai ce deștept ești și așa mai departe. Și în vara lui 2024 i-a întors spatele lui Alexandru Săraru. Da? S-a văzut băiatul cu saci în căruță, s-a văzut consilier județean și l-a turat la bascheți de Alexandru Săraru. A început același joc pe lângă Axinia. Deci acum este guduriciu șef pe lângă Axinia. Multe chestii s-au întâmplat urât în aur. Și știți ce? Un individ ca ăsta și toți guduricii ăștia ai lui, parveniții lui, capătă puterea pe care o capătă și pentru că membrii ceilalți tac atunci când ar trebui să vorbească și să ridice vocea. Aveți o voce nu ca să tăceți, aveți o voce ca să vorbiți atunci când trebuie. Iar când ajungeți în niște funcții, cu atât mai mult trebuie să vorbiți. Pentru că voi sunteți în funcțiile alea pentru oameni, nu pentru voi înșivă. Înțelegeți? Băgați bine la cap chestia asta. Voi sunteți consilierii locali, consilierii județeni, deputați, senatori. Tot ceea ce ține de aparatul administrativ al localității, județului, țării. Voi trebuie să slujiți cetățeanul, nu pe voi înșivă. Și când chestia asta se va întâmpla, abia atunci vom putea vedea o schimbare. Până atunci vor fi dăștia care îi joacă pe oamenii buni pe degete și scapă de ei și se ajută parvenit cu parvenit. Corb la corb nu scoate ochii. Se ajută să ajungă în funcții ca să poată să mai parvină. O să închei cu un mic sfat necerut, dar dat din toată inima pentru Sorin. Stai chill, liniștește-te, nu mai îți face visuri mari, mai ales că ai un copil. Încearcă să fii un exemplu pentru copilul tău. Da? Pentru că ceea ce faci acum nu este un exemplu bun. Și părerea mea este să nu mai fii atât de actiat să ajungi într-o funcție mare, sus. Pentru că vei fi folosit. Ești încă naiv în ale politicii. Și eu sunt. Și vorba aia, am fost în aur din 2021. Și eu mai am foarte mult de învățat. Tocmai de asta zic. Mai liniștește-te și încearcă să nu te lași, fii mai înțelept. Pentru că tu vei avea de suferit. Și când vei ajunge într-o poziție dificilă și periculoasă, să vezi tu ce o să-ți întoarcă spatele. Axinică ăsta pe care tu era să zic o prostie. Da? Deci, ai grijă, Sorine, cu cine te aliezi. Seară frumoasă tuturor și înțelepciune să ne dea Dumnezeu.